Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit! Cu toții trecem câteodată prin spațiul medical, cu toții intrăm într-un spital, cu toții, aproape fără excepție, am întâlnit în viața noastră medici și am traversat, repet, un spațiu în care de multe ori suferința copleșește realitatea. Vedem oameni bolnavi, vedem oameni amărâți, oameni tăcuți, vedem doctori care încearcă să-și împlinească misiunea, uneori în condiții foarte, foarte complicate. Experiența pandemică a fost una revelatoare și uneori negru revelatoare în acest sens. Reieșind din toate cele pe care le-am menționat, un lucru important. În suferință omul se simte singur, în suferință omul se simte uneori abandonat, orientarea lui este atunci către cei care îl pot ajuta, către Dumnezeu, dar concret, cel mai important om din viața lui, a unui om bolnav, devine medicul, persoana cu care speră să comunice și speră și așteaptă de la aceasta să îl vindece. Cât de importantă este comunicarea cu oamenii în suferință? Cât de importantă este comunicarea, relația și dialogul dintre un om bolnav, un pacient și medic? Este tema generală a dialogului pe care vi-l propun. Alături de mine, aflându-se o personalitate a lumii medicale românești, este vorba de doamna profesor universitar, medic consacrat, renumit în spațiul public românesc, Olga Simionescu. Este, desigur, cineva important pentru că este și șef de disciplină în cadrul Universității de Medicină și Farmacie din București. În același timp, coordonează în calitate de șef de secție clinică dermatologia din Spitalul Clinic Colentina din București. Așadar, medic, profesor, om de comunicare în perioade de criză medicală, așa cum ne amintim din anii precedenți, un om care cunoaște bine atât sistemul medical românesc, cât și alte sisteme medicale din alte țări, unde a fost invitată de foarte multe ori la congrese și nu numai. Bine ați venit, stimată doamnă doctor! Vă mulțumesc foarte mult, domnule Bănescu, este o plăcere să ne revedem. Mulțumesc foarte mult și pentru mine este o onoare. Tema pe care v-am propus-o este una mai rar abordată, întrucât problematica aceasta a relației medic-pacient este de obicei trecută cu vederea în mass media, se subînțelege că medicii au grijă de pacienți, se subînțelege că pacienții vulnerabilizați, mulți dintre ei, sunt uneori trecuți cu vederea. Sistemul românesc e unul sufocat, mai ales în perioade de criză. Avem această problemă, poate discutăm și despre ea. Dar știm prea bine că mângâierea profundă pe care o poate aduce un medic omului bolnav, pacientului său, contează enorm în anumite clipe, în anumite momente din viața lui. De aceea aș începe dialogul nostru cu întrebarea legată de importanța empatiei. De fapt, cred că acesta e cuvântul potrivit. Înainte de a vorbi de dialog și relație medic-pacient, contează, cred, capacitatea empatică a medicului, care e personajul central, în fața căruia vin oameni care uneori nu-și găsesc cuvintele, dar așteaptă un cuvânt lămuritor și întremător. Așadar, importanța empatiei în această relație medic-pacient. Să definim întâi empatia. Empatia în spațiu medical, adică empatia clinică. Da. Medicului se cere să înțeleagă perspectiva pacientului, gândurile lui la nivelul său cultural al pacientului și să ia deodată decizia cea mai corectă medicală și să comunice cu pacientul în privința diagnosticului, în privința prognosticului și în privința tratamentului. A fi empatic pentru un medic, deci a putea să ai o bună pregătire în empatia clinică, nu e un lucru ușor. Nu suntem învățați în facultate să facem asta. Există o materie care să ne spună cum să fim empatici. Pe de altă parte, ești sau nu ești empatic. Da. Gândiți-vă câte examene trece un medic, în primul rând ca să ajungă medic și apoi după ce termină facultatea ca să poată să intre într-o specialitate sau să o desfășoare. În al doilea rând, medicul are o muncă epuizantă adesea, fizică, emoțională,
intelectuală. Găsește el resursele necesare ale empatiei când trebuie să îngrijească de un număr foarte mare de pacienți pe zi. S-a tot vehiculat cu extreme. Există o funie cu două capete, dacă doriți, în media românească. Pe de o parte, medicii sunt ostracizați, ei sunt veleitari, n-au timp de pacienți, îi tratează de sus. Și pe de altă parte, avem numeroase exemple de medici care sunt foarte, foarte implicați și uman, dacă doriți, în cazurile lor. N-aș merge pe extreme, ci aș spune că, din ce în ce mai mult, astăzi, medicii au devenit empatici, adică le pasă. E, dacă doriți, un truism, să spui, îmi pasă. Cu toate acestea, empatia este indispensabilă unei relații pe care o ai cu pacientul. Pentru că gândiți-vă că pacientului nu-i comunici numai lucruri ușoare. Poți să-i comunici un cancer, poți să-i comunici un diagnostic sumbru, un prognostic întunecat. Trebuie să fii profesional, să-i spui corect despre ce este vorba, dar să îmbraci această realitate nu neapărat cu speranțe pozitive, ci să încerci să găsești soluții de față cu pacientul și împreună cu acesta pentru a putea lupta împreună pe drumul lui. Și de aici, unii medici și când pleacă de la serviciu nu pot să-și reia, să spunem, starea profesională și tot timpul sunt măcinați de cazuri și am foarte mulți colegi, prieteni. Eu însă, în primii ani, nu reușeam să mă detașez absolut deloc. Noi mulți avem pacienți care au adezivitate, au telefonul nostru, ne sună pentru orice pas sau orice problemă. Devin adictivi de medici. Devin, sigur, adezivi și, la polul opus, oameni care au o comunicare limitată sau prin intermediar. Eu nu știu dacă un medic primar sau specialist ar trebui să lase comunicarea unui diagnostic mai dificil medicului, să-i lase medicului rezident ca și task. Adică, de aceea, chiar și în spitalul nostru recent, a fost introdus un palier de a vorbi cu pacientul și cu aparținătorul, pentru că aparținătorul, familia pacientului, au un rol foarte important în a fi alături de acesta în demersurile pe care pacientul le face. Uneori el e purtat pe la mai multe specialități spre a avea o autentificare de diagnostic, spre a îi se monitoriza tratamentul, astfel încât ai nevoie de o bună înțelegere a cazului. Empatie, dacă e să traducem cuvântul, se referă la capacitatea fiecăruia dintre noi, variabilă, de a-l înțelege pe celălalt, de a te pune în locul celuilalt. Sigur. De a intra în starea lui, a omului care vine uneori disperat sau ajunge târziu în fața medicului și știți prea bine din experiența noastră bogată ce înseamnă să ai în față un pacient cu vocea tremurândă, un pacient îngrijorat, un pacient al cărui tratament, aș spune eu, ar trebui să includă inclusiv acest dialog empatic cu el. Se vorbește mult de faptul, am auzit aceste discuții, un medic extraordinar a stat de vorbă cu mine, mi-a explicat și se creează o aură în jurul unor medici mai logoreici, poate, care vorbesc mai ușor, mai mult, sau medici excepțional de buni care comunică însă prea puțin cu pacientul. Exact cum sugerați, cred că idealul este la mijloc, ca întotdeauna, nu trebuie să ai familiarisme exagerate cu pacienții, dar nici să fii un sfinț în fața lor. Omul e om și are nevoie de asta. Problema apare atunci când, așa cum spuneți, medicii sunt excedați, medicii sunt realmente epuizați uneori, au un număr prea mare de pacienți în România, ceea ce nu se întâmplă în alte țări, și ajung într-o stare în care nu mai reușesc să se împartă în mod egal pentru fiecare, ca și cum eu aș fi pacientul solitar în fața lui. Aici intervine, cum spuneți, talentul, capacitatea fiecăruia dintre medici. Pledați, practic, înțeleg, pentru un dialog empatic cu pacientul. E foarte greu să găsești un limbaj comun. Da. Dacă un om nu este înalt școlarizat, nu trebuie să primească explicații științifice sau să-i citezi, sigur, din motoarele noastre de căutare autorizate medicale. Trebuie să te pui la nivelul la care omul te înțelege
și să-i spui pe înțeles care sunt pașii, pentru că la început a fost cuvântul și cuvântul era lui Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul, cum ați spune dumneavoastră, în principiu erat verbum, et verbum erat apud deum, et deus erat verbum. Nici eu n-aș fi spus atât de bine. Spuneți mai bine. Pe de altă parte, ați făcut referire la sisteme internaționale medicale. Vă spun 100% că nu umblă nici acolo câinii cu covrigi în coadă. Am foarte mulți pacienți care sunt români și locuiesc în alte țări și nu primesc îngrijire excepțională de aici. Nici în ceea ce privește nivelul medicilor, calificarea acestora. Cu covrigi poate nu, dar cu politețe mai avansată, cu răbdare. Nu știu cât de autentică este acea politețe, pentru că știți că eu mă pricep foarte bine la comunicarea non-verbală. Să spunem că este o poșghiță de politețe, într-adevăr, că nu maltratezi un pacient, fiindcă este un singur cuvânt de spus. Când un pacient ți se adresează, el este vulnerabil, căci altfel nu ți s-ar adresa ție. Sigur. Multe doamne superbe îmi spun, mi-aș dori așa de mult să ne întâlnim într-un alt context și să vorbim. Când el vine profesional, el este vulnerabil și atunci tu trebuie să faci toate diligențele tale, fiindcă noi avem obligații de diligență și nu de rezultat, dar dacă le reușim și de rezultat, cu atât mai bine, pentru a putea să găsești o cale ca el să înțeleagă ce este de făcut. Unele boli sunt cronice, cu evoluție în pusee, nu poți tu oricât de bun ai fi să le rezolvi instant. Alții citesc foarte mult pe net și au tot felul de păreri, că au alte forme anatomoclinice. De aceea medicul trebuie să fie ferm, dar trebuie să fie corect, onest față de pacient și să-l înțeleagă. Nu-i poți cere unui om care nu e empatic să fie empatic, pentru că știți că sunt și profiluri psihologice. Da. Însă, din ce în ce mai multă lume astăzi este extrem de politicoasă, personalul medical și asistentele și medicii cunosc secții întregi în București, colegi care au foarte mulți ani în spate de profesie și care se poartă foarte frumos cu pacienții. Deci nu aș merge pe formulele acelea extreme de la început. Și generalizatoare. Și să nu generalizăm. Tocmai. Da. Generalizarea e un păcat sfidător împotriva logicii, întrucât n-are cum să surprindă adevărul. Adevărul se manifestă punctual, personal, nu comun în felul acesta. Acum, sigur, eram foarte tânără și lucram în Franța la un moment dat și îi se adresau domnule cu tare, doamnă cu tare. Se ciocănea la ușă atunci când se intra la vizită, ceea ce la noi nu se întâmpla pe vremea aceea. Însă și acum ne adresăm foarte frumos și vorbim foarte frumos. La urma urmei depinde ce fel de om ești, ca în orice meserie. Contează mult. Ca la avocați. Există categorii profesionale de la care se așteaptă mai mult. Un medic are în spate foarte mulți ani de studiu. Un preot, la fel, are în spate ani de studiu. Sunt categorii care interferează cu publicul, cu societatea, într-un mod și în niște zone de vulnerabilitate, cum spuneți. De aceea e atât de important ca reprezentanții unor astfel de elite profesionale să încerce realmente să fie mesagerii unei mângâieri, unui dialog, să nu fie țâfnoși, să nu fie retractari la întâlnirea cu celălalt. Vă spun că întâlnesc și eu în biserică asemenea cazuri. Ele există, vor exista. Important e să fie din ce în ce mai puțin. Sunt tenoriașă și practicantă. Sunt preoți care țin liturghii superbe și explică tot și fac cateheze și fac masluri și se dedică activității bisericii și sunt preoți care ne ceartă. Tot ce ai făcut acolo, faptul că ești prezent, poate să devină ca un fel de ceartă, să-l percep ca pe un lucru nepotrivit pe care nu l-ai fi făcut bine. Depinde în orice... Cred că o explicație este... În orice profesie, dacă știi să oficiezi la mătură sau nu. De plus aici pornim. Vocația. Plus vocația, de care fapt, este la asta se reduce, esențială. Sigur, criza vocațională îi surprinde pe mulți dintre cei care se trezesc într-o mare cădere și adesea zgomotoasă. Și în lumea medicală și în altă biserică lume. Și la medic lumea vine că este vulnerabilă sau că își caută foarte mult calea. În biserică mai mult îți cauți o cale dreaptă Firește. Și corectă. Ați pomenit de limbajul non-verbal. Rar am auzit vorbindu-se în spațiu medical despre asta. La ce vă referiți? Cât de mult contează non-verbalitatea cu un om în suferință? Dacă vom studia
limbajul non-verbal, comunicarea aceasta a trupului la un pacient căruia îi dai o veste tristă, vom remarca imediat o frică, pentru că înainte de comunicarea verbală, comunicarea non-verbală traduce mișcări care sunt la nivelul sistemului nervos central și atunci o citire corectă este foarte fidelă și îți dă ție o cale mai bună spre a te organiza în mesajul pe care îl ai. Toți pacienții când primesc o veste teribilă se închid complet, își duc mâna la gură, devin submisivi și teoretic eu nu îi las să plece până când nu sunt deschiși. Și asta îmi spune mie că i-au înțeles diagnosticul, mesajul și că împreună, oricât de dificil ar fi prognosticul, vom găsi o cale. Ultima pacientă care m-a impresionat e foarte tânără, are până în 30 de ani și are un cancer rar de piele, neașteptat oarecum, și care are un risc de metastazare. Însă o să o luăm în ce și o să vedem în ce stadiu se află. E foarte greu să manageriezi cu fiecare pacient pentru că sunt foarte mulți. Și unul e un caz foarte simplu, unul e o boală cronică, unul e inflamator. Eu vă vorbesc despre dermatologie, dar gândiți-vă la chirurgie, de pildă, sigur, unde oamenii mai și mor. Adică nu e foarte simplu să faci o comunicare. Dacă vin mai mulți aparținători și ei vorbesc în simultan sau își exprimă temerile sau oricât de mult le-ai spune, nu-ți poți dezvolta algoritmul, trebuie să găsești o cale de a-i liniști, de a-i calma și de a le spune nu neapărat un feedback pozitiv, dar un feedback autentic și cu mult calm și fără ceea ce noi numim între ghilimele histrionism. Nu servește la nimic să ne agităm foarte, evident, foarte tare. Și oricare succes din noi, când am primit o veste care nu era foarte bună din punctul nostru de vedere al sănătății, ne-am văzut la un moment dat, cum bine ați spus la început, singuri. Suntem foarte singuri în fața suferinței. Și da, ne găsim izbăvirea în rugăciune, într-un om de care ne atașăm. Am îndrăznit mai devreme să spun că această empatie ar putea fi parte din tratamentul general, care include și relația medic-pacient. Și ascultându-vă, îmi dau seama cât de importantă este această formă de comunicare cu pacientul. Dacă e bogată, plină de sens și clară, ea îl ajută pe respectivul pacient să nu cadă într-o zonă în care nu mai luptă, în care dezarmează, în care se demobilizează. Am vorbit în emisiunea noastră trecută. Am vorbit despre plusul pe care îl aduce și credința în Dumnezeu, da, și, bineînțeles, încrederea în medicul din fața lui. Și cum poți avea încredere într-un om dacă acesta nu ți-o atrage, nu ți-o cucerește? Și exact ce spuneți. Și despre dovezi la nivel științific, da, ale faptului că dacă omul se deprimă, cresc anumite citochine proinflamatorii care fac foarte mult rău și nici boala nu va merge foarte bine. Așadar, un pacient deprimat, un pacient copleșit de o veste proastă, e un nu pacient se ajută care pe sine. Nu se mai ajută pe sine. Și pe de altă parte, nu știi cum răspunde fiecare om la o încercare dificilă, da, în cadrul acestei vulnerabilități. Un alt registru al dialogului nostru la care mă gândeam este acela legat de o prejudecată, o numesc eu, poate că nu este, dumneavoastră o să-mi spuneți. Se vorbește despre specialități ușoare și specialități grele în medicină. Noi, din afara sferei respective, putem risca să percepem așa, deși ignorăm că în spatele unei specialități așa zis ușoare stau același număr de ani de studiu, aceleași experiențe prin spitale pe la toate secțiile și așa mai departe. E un adevăr în asta? Există specialități ușoare și grele? Dacă ne gândim că, de exemplu, la anestezie și terapie intensivă sunt ture grele de noapte, mor foarte mulți oameni, trebuie să dai anestezie în cadrul unor operații, că în chirurgie poți să ai sângerări fudroiante sau să întâlnești tot felul de cazuri neprevăzute, că trebuie să stai 8 ore sau 10 ore în picioare, e o provocare dificilă, sigur, și fizică și emoțională. Dar dacă stai să te gândești că, de exemplu, la dermatologie avem mii de boli și e foarte mult de citit, de înțeles, de trecut printre leziuni... Spectrul e mult mai larg.
ai și de făcut mici intervenții, nu știu dacă e foarte ușor. Mie, dermatologie, eu sunt de foarte mulți ani de zile îndrăgostită de ea și mi se pare o specialitate superbă, dar o regăsesc dificilă după 28 de ani de practică. Nu pot să cred că e ușoară. Pe de altă parte, vorbesc cu un foarte bun prieten de-al meu, care e chirurg cu mulți ani în spate de chirurgie, și îmi spune: da, toată lumea acum la rezidențiat ia dermatologie pe primele medii și la chirurgie nu se ocupă, pentru că la voi poate că e mai ușor, poate că nu moare nimeni, poate că... Și spun, nu, la noi e foarte interesant. E frumos, vezi pe piele leziunile, ai mari satisfacții că nu le mai are pacientul, dar ușor nu este. La noi sunt multe subspecialități foarte interesante, însă revistele Glossy au făcut ca specialitatea noastră să fie asimilată cu injectările de frumusețe. Și atunci toată lumea consideră că un dermatolog asta face, vine cu seringa și te-a rezolvat. Când începusem eu dermatologia și nu erau injectările la modă, toată lumea spunea că la dermatologie se dau corticosteroizi, pui un pic de steroid și omul se rezolvă și că e un panaceu universal. Împărțind cu așa de multe specialități partea venerologică cu urologia, partea de cancer cu oncologia, cu chirurgia plastică, partea de urticare cu alergologul, împărțim cu gastroenterologul, cu medicul de familie, cu epidemiologul, cu medicul infecționist. Astfel încât, numai ușoară nu e specialitatea noastră. Nu cred să existe specialități ușoare sau specialități grele dacă tu le faci cum trebuie. V-aș spune că la operații, sigur, poate sunt câteva importante și doar că trebuie să stai și să ai foarte multă experiență, să nu strămuri mâna, să fii într-un confort foarte bun, să iei în timp scurt decizia cea mai bună pentru pacientul tău. Însă și la noi mor foarte mulți oameni, din păcate. Cancerul de piele, bolile autoimune, pe enfigusurile. Da. Lupusurile. Împărțim cu reumatologia o categorie întreagă de boli. Psoriazisul articular, artropatic sau eritrodermic, toate sunt urgențe medico-legale, urticariile cu angioedem. Nu-i nici la noi, să zic așa, o pasăre care cântă într-o poieniță. Însă, depinde de perspectivă. Eu cred că e loc sub soare pentru toată lumea. În mod cert. Sigur că la dermatologie... Cum mi-a spus o studentă odată, am venit la dermatologie și toate rezidentele erau ca la Hollywood. Erau foarte frumoase, aranjate, machiate, ce nicio altă specialitate. N-am văzut atâta fericire în lumina ochilor lor. Și le-am spus, probabil că la noi o atmosferă bună, dar și la noi se învață foarte, foarte mult. E multă teorie. De drum, avansând în această zonă foarte, foarte complicată a dermatologiei. Depinde cât de mult și de departe vrei să te duci. Dacă vrei să faci și chirurgie, să nu faci chirurgie. Dacă vrei să faci... Există și acum subspecializări la noi. Există, de exemplu, clinici ale lumii care fac numai bolile genetice, genodermatoze. Da. Tot ce e pe piele genetic. Există clinici ale lumii care fac numai boli autoimune la gravidă, boli autoimune în general. Celebra specializare. Sigur că da, clinicile terțiare. La noi se face o dermatologie generală și venerologie, adică avem două specialități într-una. Ați pomenit de faptul că în ultimii ani, cel puțin, absolvenții și câștigătorii acestui examen extraordinar de greu de rezidențiat, cei cu cele mai mari medii aleg dermatologia. Se alege prima. Este un trend, într-adevăr, acum? De cel puțin 10 ani, da, este un trend și mă întreb dacă ei care citesc foarte mult și învață foarte mult ar vrea ceva ușor. Sau poate că este foarte interesantă. Clar. Și noi ne străduim la seriile de studenți să o prezentăm într-o lumină foarte interesantă, pentru că avem 3 săptămâni per modul, avem 6 sau 7 module în fiecare interesantă, an. Interesantă, fascinantă și realist fascinantă. Și că... dacă o citești corect, îți arată bolile din altă parte. E ceea adevărat. Ce mi se pare... Oricum, mă bucur că ați demontat această prejudecată. Dermatologia nici pe departe nu e o specializare ușoară. E o medicină realmente complicată și extrem de larg spectrul pe care îl abordează. Apropo de asta, mai există o prejudecată, aș putea o numi. Lumea medicală este ermetică. Medicii compun o castă. Se comunică și se ajunge mai greu la ei. Trebuie să recunoaștem că în societatea românească, într-adevăr, încă ne bazăm pe recomandări personale, pe intervenții, pe relații. Nu putem nega faptul. Sigur, putem intra oricând într-un spital, ne e rău, mergem, suntem de obicei foarte bine primiți, dar contează încă lucrul acesta. Este din cauza
din această cauză? Îl percepe omul obișnuit, lumea medicală, ca pe ceva eremetic? Și de ce s-a ajuns la asta? Vă voi răspunde în doi timpi. Vrei la un medic care este, să spunem, mai apreciat, mai cunoscut, mai toată lumea dorește la el. Și sigur că sunt liste de așteptare. Oricât de mult te-ai strădui să faci, ziua are un număr limitat de ore. Și atunci e mai greu să ajungi. Și trebuie să vorbești cu X, cu Y, cu Z ca să-l sune... Valabil în orice domeniu. În absolut de orice domeniu. La avocat, la profesor, la ce dorești. Și în al doilea rând, noi când mergem la mese și suntem numai medici și unii vin cu soții care nu sunt în profesia noastră, începem să discutăm cazuri. De foarte mulți ani nimeni nu iese din acest stereotip. Cazul X, cazul Y. Nu există masă de medici fără a discuta cazuri sau ce s-a întâmplat. Sau... Este din punctul ăsta de vedere o lume mică, dar ermetică, închisă, cu veleitarism, da, cu orgolii uneori hipertrofiate. Trebuie să fii foarte bine cu tine în sus ca să-i mai lași altuia loc sub soare. Adică e relativ închisă. Pe de altă parte, eu vin dintr-o familie, soțul meu a fost medic. M-a înțeles foarte mult, pentru că noi învățam împreună, studiam, ne dedicam un număr mare de ore personal, timpul scurt îl împărțeam într-un anumit fel. Nu știu dacă altcineva m-ar fi înțeles într-un fel. E posibil și să fie să se petreacă lucrurile altfel, dar dacă, de exemplu, ești medic și ești foarte prins și ai o familie și ai în grijă copii, trebuie să le dai un timp obligatoriu, nu numai calitativ, ci și cantitativ. Și atunci trebuie să intre pe agenda, care și așa este foarte greu. Asta are legătură cu viața grea, în general, cu viața la unui grea. Medic. Medicii nu au o viață simplă. Da. Nu. Asta fac la 7 dimineață trebuie să fie prezenți în spital. Un număr mare de ore, în stres, da, în tensiune, unor cu multitasking, evident. Nu dă bine. Și o răspundere uriașă, pentru că e vorba de viața unor oameni. Ați pomenit mai devreme de un fericit, cred, episod din viața dumneavoastră. Ați lucrat și în Franța o perioadă, deci cunoașteți cel puțin un sistem medical care diferă de cel românesc. Există această discuție în spațiul public românesc. Știm că foarte mulți pacienți români aleagă să meargă în Turcia, în Occident, la Viena, în spațiul german. Sunt cazuri grave care aici, uneori, înțeleg, nu pot fi rezolvate. Este evident că există diferențe calitative între sistemul românesc de sănătate și sistemele extra-românești. Sigur, explicații avem, sunt niște decenii care ne-au retardat într-un fel, asta nu are nicio legătură cu mari specialiști români, cu mari medici români, cu oameni care s-au consacrat inclusiv în spațiul occidental. Școala românească de medicină a fost una excepțională. Sper că încă mai este, dumneavoastră faceți parte din ea. Dar aceste diferențe persistă în mentalul colectiv românesc. Avem un caz grav, plecăm în străinătate. Cât de justificată este această opțiune? Dacă privim ce s-a întâmplat la colectiv, da, nu e nimic de spus. Sigur. Pe de altă parte, am vizitat mai multe sisteme medicale din vestul Europei performante, din Franța, Italia, Germania, dar și din Asia de Sud-Est. Eu am lucrat o perioadă în Delhi. Pot să vă spun că acest handicap, dacă doriți, era și din lipsa medicamentelor. Însă s-a redus foarte mult. Astăzi este rambursat de către Casa de Asigurări tratamentul melanomului metastatic și există anticorp monoclonal pe toate cancerele. Fapt care nu era disponibil acum 10 ani. Avem medicamente foarte moderne și specialiști de înaltă ținută. Pe de altă parte, vrei o siguranță, o certitudine, vrei să nu te infectezi într-un spital public și dacă nu ești din sistem sau nu înțelegi, e foarte greu să nu se comită la un moment dat poate o eroare undeva. Motiv pentru care oamenii și dintr-un snobism, dacă vreți, preferă să dea foarte mulți bani și să se trateze afară ca să aibă o siguranță. Însă eu cunosc niște cazuri deosebite grele care au fost impecabil tratate în țara noastră cu abordare pluridisciplinară, ca la carte și prin sistemul rambursat de către Casa de Asigurări. Deci e de analizat, e sigur, de văzut. Sigur, diferă condițiile. S-a redus foarte mult situația care era acum 25 de ani. Nu mai este. Nu mai este. Iar cât privește nivelul școlii românești de medicină, este extrem de înalt.
sigur că toate clasificările universității lor sunt bazate pe cercetare științifică și pe căile de a obține granturi și cercetare. Și aici stăm foarte bine, Carol Davila din București e foarte sus. Dar din punct de vedere al pregătirii studenților, există centre de simulare, există, fac de foarte mulți ani activitate cu studenții. Sunt centre universitare extraordinare. Centrele universitare din țara noastră, Clujul, Iașu, Târgu Mureș, Galați, Craiova, sunt foarte bune, Constanța. Deci studenții nu degeaba vin din atâția din alte țări. Sunt extrem de bine instruiți, plus că suntem din Uniunea Europeană și recunoașterea este doar la un pas. Ei își dau echivalențele și devin acolo cei mai buni. Medicii români care pleacă. Nu vi se pare că ajung foarte sus? Eu cunosc câțiva care au plecat și care sunt numărul unu în domeniul lor. La ei mă refeream și eu anterior, dar nu pot dacă să... nu era bună școala, da, cum ajunge aici cei mai buni acolo? Nu pot să nu vă întreb însă acum, în contextul deschis chiar de răspunsul dumneavoastră, deși salariile medicilor în mod justificat au crescut foarte mult sau au crescut mult, așa cum era și firesc, încă foarte mulți medici tineri aleg să plece în străinătate. Întrebarea este de ce aleg totuși să plece în străinătate? Pentru ceva lipsește aici și să nu fim nerealiști. Ce lipsește sistemului medical românesc în așa fel încât să îi țină locului, ca să zic așa, pe acești tineri. Când intri în rezidențiat, deci ai terminat facultatea, ai dat examenul acela greu și ai intrat în rezidenția ca să devii specialist, nu e atât de simplu. Ești pus la gărzi din ce în ce mai grele. Trebuie să faci foarte multă birocrație. E foarte greu să intri la operații uneori. Să ne înțelegem. Nu e o liniște de plină, poate, în unele clinici. Salariile de rezidenți nu sunt mari. Sunt mult mai mici decât ale unor echivalenți care sunt în vânzări, de pildă. Încă. Salariile specialiștilor și ale primarilor sunt bune astăzi. Plus că dacă ești specialist primar și ai liberă practică, în timpul tău liber poți lucra în privat, este autorizat, și poți să câștigi foarte mult în funcție de cât lucrezi. Deci nu aș spune că un medic cu experiență nu are finanțe. Este... Să fim serioși. Deci toată lumea poate lucra în privat, în afara orelor de program. Ca tânăr trebuie să stai niște ani și să aștepți. Când eram eu foarte tânără, salariile noastre erau la echivalentul ziua de astăzi de 600 de RON. Cam așa erau. Ulterior au fost creșterile acelea anunțate în presă. Și așa se și explică de ce acum ideea asta cu șpăgile e din ce în ce mai mică. Există, ca să spun așa, o scădere clară a procentajului de a lua șpagă, pentru că... Așa cum știm, problema șpăgii în spațiu public, pentru că în spațiu privat n-ai ce șpagă să iei. Presupune doi versanți, pentru că e vorba și de inițiativa omului care a rămas cu reflexul vechi de a oferi ceva. E un reflex comunist. Când eram în comunism, nu ne duceam la doctor fără să-i dăm ceva. Dar și reflexul unor medici de a nu refuza. Adică vindecarea aceasta sper să fie una mai rapidă. Vreau să vă spun rapidă. Că s-a făcut un schimb de generații și că generația care este sub 40 de ani, eu nu cunosc pe cineva sub 40 de ani care să fi luat sau să vrea să ia șpagă. Nu cunosc. Din fericire. Deci s-a făcut o schimbare foarte mare de exact, mentalitate. Exact, spuneți un reflex dobândit în acea perioadă. Da, iar pe de altă parte, salariile fiind mari, sincer, nu cred că cineva asta se mai riscă să fie și în primul rând strică relația cu pacientul. Bineînțeles. Pe de altă parte, când noi ne-am mutat, îți demolez respectul. Când noi ne-am mutat lui. Sediu dintr-un sediu urât la Spitalul Colentina, într-un loc foarte frumos, nou construit, și noi ciocăneam la ușă când intram la pacient și toți medicii aveam dotare, noi avem echipamente foarte bune în spital, toată lumea se uita și a crezut că e la privat și că trebuie să dea o coplată. Și le spuneam, nu, sunteți la stat, așa e la noi. Și toți se uitau mirați ce se ascunde, ce e vreo filmare, ce se întâmplă, de nimeni nu... Dar din ce în ce mai multe lucruri. Sigur că eu fiind medic și ca pacient, când am avut niște nevoi, nu mi s-a părut că am fost foarte bine tratată, dar mi s-au rezolvat problemele și nu... Bottom line-ul a fost ok. De să ne înțelegem, pledez categoric împotriva oricărei forme de șpagă, de coerciție sau nu. Îți strică nivelul în fața pacientului. Ce comunicare mai găsești tu cu pacientul și ce să-ți facă? Să vină cu găina, să-ți dea plicul sau nevoie. Ce să-ți facă? Da. O altă problemă. Sunt foarte multe exagerări și ale presei care se hrănește
din abordarea asta digotomică. Pe de o parte, medicul e sus, uite, e calificat, dacă ai o nevoie imediat îl sun, găsești 10 persoane care să-l abordeze și pe de altă parte îți place să spui, ia uite ce șpăgari sunt, ia uite ce... Cum observa cineva, binele e trecut cu vederea de presă, nu pentru că ar fi mai puțin interesant decât răul. Nu citește nimeni. Dar răul e mai ușor de povestit. Și mai atractiv. Exact. O altă problemă care este în mintea noastră a celor din afara sferei medicale și pe care o înțelegem gradual în societatea românească, este acest amestec, nu folosesc neapărat cuvântul struțocămilă, deși unii l-au folosit, între privat și stat. Există medici care lucrează și la stat și la privat, practicând într-un mod misterios bilocația, adică ei sunt de găsit simultan în ambele părți, cel puțin teoretic. Din câte știu, în sistemele occidentale, lucrurile sunt foarte clar separate. Lucrez fie la stat, fie la privat. Sunt cazuri în București de mari clinici, firește că nu le pomenim numele, dar cunosc un caz dramatic. Cineva care a ajuns într-un spital privat, în fiecare zi treceau pe la el figuri necunoscute, deci oameni care veneau de la stat ca să-și mai facă niște ore acolo, neputându-se stabili nici măcar o relație medic-pacient într-un astfel de spital de într-un astfel de spital privat, care e perceput de o majoritate a bolnavilor ca o simplă afacere. Eu nu vreau să induc această idee. Vă spun doar cum gândește lumea care e destul de derutată de acest amestec. Credeți că ar fi preferabil să se separe și la noi lucrurile clar? În spitalele publice lucrează medici calificați și medici înalt calificați. Medici înalt calificați primesc același salariu ca orice medic, maximum 2000 de euro pe lună. Și același medic, dacă ar lucra, să spun, la Paris, sau ar primi 60.000 de euro. Atunci, statul român le permite ca în timpul liber, cu respectarea dispozițiilor clarificatoare ale codului muncii, să-și exercite profesia. E o profesie liberală și ți-o poți exercita dacă nu este incompatibilități. Astfel încât, în seara, poți să faci, sau dacă lucrezi dimineața, seara, dar să nu se suprapună orele, sigur, astfel încât să fie totul legal. În Germania, nu ai voie să lucrezi privat. Deci tu ești doar la spital. Dar dacă tu, pe orele acelea de spital, ai și bibliotecă, ai și cantină plătită, stai de la 9 la ora 17 și la sfârșitul lunii primești 50.000 de euro, după toate deducerile, cred că îți convine. Mai faci și studii de medicamente, mai câteva sute de mii de euro. În România acest lucru e imposibil. Și atunci încă există un gap, dacă vreți, o diferență, o prăpastie între salarizarea din România a medicilor, oarecare s-au calificat sau înalt calificați, și a celor din străinătate. Asta explică, este deci oribil ca tu să prestezi simultan în mai multe lume. Nu cred că e posibil, în primul rând, pentru că trebuie să mai condiști de prezență, adică n-ai cum să prestezi în două locuri diferite. Dar pe de altă parte, nu cred că cineva poate fi oprit. Dacă mie mi s-ar spune să renunț la sistemul public unde noi suntem integrați, noi suntem profesori la facultate și noi suntem integrați ca să dăm o bună îngrijire pacienților și să îngrijim și să calificăm studenții. Sau să merg în privat, unde nu am contract cu casa de asigurări, eu aș alege privatul. Și ca mine sunt foarte mulți. Dumneavoastră ați și realizat un proiect extraordinar despre care am mai vorbit, Top Derm. Da. E practic o expresie a elitei medicale românești. Unde oferim un serviciu înalt, calificat, de a doua opinie, pe cazuri extrem de dificile, sigur, fără a avea contract cu Casa Națională de Asigurări. Unde medicul ajunge la cei mai buni doctori din 20 de specialități. Și ceea ce, cuiva onest ca dumneavoastră, nu-i perturbă cu nimic programul de la spitalul de stat. Da. Dimineața ești la spital, faci și activitate cu studenții, iar seara, dacă vrei, poți să te duci acasă, poți să te odihnești, să faci sport. Am exprimat o nedumerire a unor oameni, absolut, care nu înțeleg acest amestec stat. Pe de altă parte, un electrician care lucrează la o firmă nu poate seara, în timpul lui liber, să facă și lucrări private? Eu cunosc oameni din construcții care lucrează noaptea pentru activitatea lor privată sau mai multe joburi. Și medicul poate să facă acest lucru. Și dacă se va încerca separarea aceasta, splitarea aceasta, să vedem câți medici înalt calificați vor mai rămâne în spitalul public, unde salariul este foarte slab față de ce primești la privat, unde cazurile sunt tot foarte dificile, unde e foarte multă birocrație pe care în privat nu ai.
o problemă mare. Trebuie permanent să te autentifici cu un token. Trebuie să intri prin 7 sisteme. Uneori cade sistemul de casă de asigurări. Deci consider că nu e nimic rușinos dacă legea ți-o permite și cu respectarea precisă a dispozițiilor din codul muncii, dacă legea pe și calificarea ta, morală, ți-o pe de altă parte, medicul nu are un cod de bare în frunte. El nu este o pâine, o franzelă să fie scanat și să... El își vinde produsul pentru care s-a calificat. Știința anii lui. De muncă, știința lui, decizia în fața pacientului. Da. Pe de altă parte, accesul într-un spital privat... Și în Franța, privat, de exemplu, la ora 4, își fac activitate privată, numai că acea activitate privată este în spital și este cu bani semnificativi. Adică dacă vrei să te duci ca pacient, toți pacienții care se duc aici și plătesc foarte multe operații sau transplant de măduvă sau ceva, se duc și plătesc în privat. Ei nu se duc la stat pentru că ei nu sunt asigurați pe sistemul respectiv. Rămânând în societatea românească, știm că rata de aproape sărăcie este una foarte ridicată. Este o utopie să credem că românul majoritar are acces la spitalele private, unde sigur se oferă servicii de calitate superioară. Cei mai mulți sunt constrânși să se orienteze spre spitalele de stat. Și cei mai buni medici sunt la spitalele de stat, da, să ne înțelegem. Firește, și unii nu lucrează format în privat, că nu doresc să-și strice zenul după amiaza. Da. Deci, având în vedere câți pacienți are Spitalul Clinic Olentina în fiecare zi și în fiecare lună, eu nu cred că nu absorbim o pătură foarte mare de pacienți. Pe de altă parte, e limpede, spitalele din România, ca număr sau ca număr de paturi, sunt insuficiente. Din păcate. Deci asta rămâne totuși. Se fac pași mari. O problemă acum, perfect criticabilă. Acum, cu banii care au venit din sistemele astea, se modernizează noi spitale. Adică Vreau să fim totuși de manager, de dispozițiile superioare, de alocare acestor resurse, dar s-au făcut foarte mari pași. Dacă stăm să ne gândim cum arăta spitalul când am venit eu și cum arată astăzi, ce ofeream atunci și ce oferim astăzi, eu astăzi am photofinder la spital, avem echipamente moderne, am aparat de puva din anul 2022. Da, pentru că dumneavoastră sunteți, cum să spun, un model, sunteți un doctor exemplar. Nouă ni s-au dat dotări, deci ne-a dat universitatea dotare, tot timpul cerem, adică poate că nu la toate spitalele există aceste dotări, dar eu nu m-aș plânge. Da. Și pe că mai avem public nevoie de spitale publice, de spitale de stat, ar fi bine să vedem că se construiesc spitale în România. Despre asta este vorba. Este o problemă cu adevărat și din ce importantă. În ce mai mulți tineri se întorc. Da. La un moment dat, prin anul 2010, dacă nu mă înșel, cum îmi termina un rezident specialitatea și devenea medic specialist, spre că în Anglia era o regulă în Marea Britanie. Și cred că unul a rămas acolo din toți și restul toți s-au întors. Oare de ce? Sunt și alte variante de vești. Lucrează și nu unii numai negre în privat, unii și în public și în privat. Adică și-au spus, este mult mai bine aici. Bun, acum sigur, unii aleg asta și din rațiuni legate de atmosfera în care vor să lucreze. Există diferențe, există stilistici diferite. Absolut. Și așa mai departe. Da. Cred că ideal este, cum spuneți, să cadă accentul pe formare. Dacă școala medicală românească păstrează un este nivel top ridicat, absolut. Este esențial lucrul acesta și nu întâmplător se vorbește de medici români foarte, foarte buni. Ca în orice domeniu există, firește, grade care ne onorează diferit. Am ajuns aproape de sfârșitul acestui dialog. E și foarte multă propagandă economică. Da, se plătesc foarte multe articole pentru spitale din diverse alte țări. Da, pentru că e o afacere, acolo sume colosale. Dacă la noi o biopsie este X, acolo biopsie 10X. Adică trebuie să privim cu mai puțină, cu mai puțină bunăvoință toată această paletă de oferte și să înțelegem mai bine. De asta și vorbim. De asta și vorbim și cred că mesajul nostru chiar e unul lămuritor datorită dumneavoastră. Nu mai avem foarte multe minute din acest dialog, pentru care vă mulțumesc foarte mult. Vă întreb cum v-am mai întrebat cred și data trecută, pentru că știu că sunteți și un om de cultură, un om care apreciază cultura umanistă, care citește foarte mult, care e implicată inclusiv în organizarea unei expoziții care poate fi văzută la sediul clinicii pe care ați întemeiat-o. Adică sunteți un om căruia îi pasă și de alte lucruri frumoase, nu doar de specializarea pe care o iubește. Dacă ne puteți spune ceva despre expoziția pomenită și, bineînțeles, vă întreb ce carte ați citit recent sau ce carte citiți acum.
Expoziția se cheamă Ipostaze, este o expoziție de pictură, este un debut, un început al colaborării noastre cu Muzeul Pavel Șușară. Ipostazele nudului în pictură, se știe că e o temă a Renașterii și că era oarecum puțin abordată, dacă nu deloc, în perioada Evului Mediu. E adăpostită în subsolul nostru, în subsolul clinicii noastre, din Știrbei Vodă 46, care are acest subsol el însuși o istorie frumoasă, este cu izvoare încă înainte de 1846. Bolțile sunt autentice, arcuri de cărămidă oltenească în cuib de rând unică și ni s-a părut un spațiu neconvențional, cum a spus maestru Pavel Șușară, dar foarte potrivit pentru a începe un șir de expoziții care vor urma, în care vor urma expuneri de sticlă, maestrul Nemțoi și alte lucruri foarte frumoase pentru pacienții noștri. Încercăm să le dăm o atitudine și o atmosferă, în engleză sună mai bine homey, așa ca într-un fel de casă pentru că omul când vine e un om stresat. Mie îmi place să citesc, îmi place să mă uit și la filme în ultima perioadă. Sunt multe cărți care mi-au plăcut, nu știu ce să... Am vrut la un moment dat acum să reiau La Paradisul Femeilor al lui Zola. Mai îmi place Rih Maria Remarque. Acum citesc Nopți albe la Pera Palace. E o istorie a Constantinopolului. Mie îmi place mult orașul, Istanbul. Și e o carte foarte frumoasă și scrisă plăcut pentru cititor. Și mai îmi petrec timp așa de puținul timp pe care l-am în lectură. Mă liniștește. De sport mai aveți timp? E obligatoriu, sportul e sănătate. Aici nu se pune la plăceri, este la obligații. Proverbul latin, nu vă mai provoc să-l spuneți, e foarte important să încercăm să ținem acest echilibru, exact cum îl faceți dumneavoastră, între specializarea căreia ne dedicăm și să nu uităm cum ar fi să faci o muncă intelectuală fără... Nu suntem insule. Da. Ce frumos ați spus. Vă mulțumesc foarte mult, doamna doctor, pentru prezență și vă doresc din suflet... Să duceți la capăt toate proiectele frumoase pe care le aveți și să ieșiți mereu, așa cum ne-ați obișnuit, în întâmpinarea nu doar a pacienților, ci și a solicitărilor care vin din afara sferei pe care o onorați. Vă mulțumesc mult de tot! Mulțumesc! Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc mult și dumneavoastră și vă invit să reflectați la ceea ce înseamnă un medic autentic, un preot autentic, ce compune o elită dintr-o anumită zonă profesională. Oameni exemplari, ei compun această elită, oameni care au un mesaj care reverberează până la marginile profesiei lor și dincolo de ele chiar. Doamna doctor Olga Simionescu este un astfel de exemplu și am fost onorat să-i fiu alături. Vă mulțumesc și vă doresc, în contextul dialogului nostru, multă sănătate!